Ia cum și la așa cu poza aici la. Ia, stai să vedem. Ne dați și nouă rețeta pentru fasole? Da, da. Spuneți. O iau că a scăzut de tot. Aduceți-mi și mie un prosop. Gata, ui, că e destulă, iacnia. Stai așa că filmăm acum, punem frumos. Ia-o, Delta Dunării. Nu pot să mă filmezi și pe mine. Dar ce faci poze, mă? Filmăm, mă, filmăm. Ne vedem pe YouTube. Da, mă. Da, mă. Să intri acolo. Negoiasa în Delta. Chilia. În Chilia, Chilia aia. Și filmează și mie moaca. Ia, e și frumos, mă. În Delta. Vede, da? Bun așa. Fă-te și tu acolo că pescuiești, ia. Să mă facă pe... Ia, să vedem, ia, știi? Uite acolo. Ia pe spate, ai frumos. Vedem dacă avem ceva aia. Ia, ia, ia. E, dacă îmi zici să trag și așa. Mamă, așa, ia Mare, e uite-l. mare, domne. Wow. Fii atent. Așa dai să ia aer. Bă, chiar iese, îmi bat picioarele aici. Fii atent că e. Filmează-mă, filmează-mă. Îl scot. E mare, e mare. Nu acolo, nu unde vrei. Al meu e, al meu. Pe bune, fii atent cum se întoaie, fii atent. Uite, uite. Ia, m-a sărit, bă. L-am scăpat, bă. Direct pe juvelic a sărit. L-am scăpat. Pare rău. Asta e. Mai încercă, mai dă. Asta e. Stai să lansezi, stai, dă-te la o parte, că dau cu grâna. Cam aproape, da, mi-a zis el. Acolo stă la marea, să vezi. Acolo. Bine, nici prea mare, că nu, iar îl scap.